și gătim. Astăzi avem pentru tine o super salată. Salata se numește salată de praz, colorată cu ridicchi și asezonată cu mărar. Pentru asta avem nevoie de praz. Prazul l-am tăiat feliuțe și l-am desfăcut în cerculețe. Ceapă. Ceapa se pune peste praz și colorăm frumos cu ridicchi. Vai, ce minunăție! După care aromăm și asezonăm cu mărar. Punem puțină sare roz de Himalaya, puțin mai multă, e porția mare. Lămâie, ca să-i dea un pic de savoare. Și ulei de măsline. Amestecăm și lăsăm să iasă toate aromele, să se îmbine, cu care o să mâncăm și o să avem super energie. Îți mulțumim că ai ales să te uiți la Iubim și Gătim. Numărul de like-uri este foarte mare. De asemenea, suntem recunoscători că ești alături de noi pe Twitter și nu uita, de câte ori vezi un articol, dă-ne like. Ca așa cum îți spuneam, salata noastră arată super bine. Mi-am pregătit aici o furculiță să gustăm. Super bun!